Get low when the whistle go. Salutare, este Andrei și astăzi vom juca alături de Alex King Minecraft pe Survival. Și avem un zombălou la mori. Așa. Hai bă, îmi vezi numele? Da, uite, mori. Hai că creeper-ul, bă, fugi, creeper-ul. Spori. Intră în casă și pune sfatul. Trebuie să-mi fac. Unde e ăla de fapt? Nu cred, n-ai patul. Am lună. Deci dacă nu-ți faci acum, deci... Să vezi. Ai niște lemn? Cum n-ai mai lemn? Nu. Oh, doamne, și o să-ți dau lemn. Mă dau un silver. Ce ia, sărăciu. Uite-l în spate, așa. Ai fost patul. Bed. Ce bed? Mai am rămas o bucată de nu. Alex King. The Dar King. ăsta nu puteți să-ți găsești, mă, și tu. Hai, E urâtania asta. Pune-l, bă, nu lângă. Bă, ia stai mă puțin. Atent, pui mea, că tu mă ciori. Ia uite, bă. Gata, m-am pus. Da, picioarele mele, îmi miroși picioarele. Noapte bună! Îmi miroși, taci, bă. Îmi miroși picioarele. Și bună dimineața! Taci. O, super scheleton o să moară. Să închizi ușa? Da, lasă-o. Mamă, că scheletonii e nebun. Mai bine. Le iau oasele. Hai să mergem după lemn. Eu mă duc, că eu momentan am. Eu mă apuc să-mi fac casa. Ai lemn? Am, dar am puțin. Păi și atunci din ce-ți faci casa? Uite un zombie la foc, băi! Da, și Bă! ei, trebuie să... Și iar un scheleton. Păi, eu mă, să-mi fac și grădina. Și o să-mi fac chiar curtea de-am făcut acolo. Păianjemul ăsta mine. Mor! Bă, mă moară, să-mi bag. Eee, na. Și tu acum. Fugi, fugi că l omor eu, fugi! Ok, mă mor, gata. Fugi, oh, era să te iau itemele. Oh. Te spawnează înăuntru. Da, mișto. Bă, eu am topor. N-am. Dar n-am fier. Cum, bă? Asta că l-am pierdut. O oiță neagră și niște pui. Hai, mai bine te duci și taci. Bă, să vezi că nu l-am asta, item. Cum să-ți iau la itemele? Dacă mă fleg, mă. Stai. Am pierdut, eu greși. Uite, bă, că pot să-mi fac topor. Bă, din Vrei să-ți dau un topor? Nu știu, din casă. Am unul de lemn. Merge face cu el. Mult prea slab. Cred că eu sunt aici. Hai, stai să-ți dau toporul de lemn. Bă, unde te duci? În spate, găure. Gata. Băi, ce urât face. Uite pe ea în genul ăla. Care nu puteți să stare să-l omor. Ce level ai? 0. Level. Semințe? Câte semințe ai? Ia uite, bă, nu iau Am un sămânță. XP-urile. Ia uite, nu. M-a dus să tai lemne. Ia uite, bă, ești nebă. Zi, te rog frumos. Taci. Bă. Bă, Da, iar merge. dacă vrei poți să-l iei tu. Dar și mie merge să rălăguit. Da, nu mai că filmez. Vino lângă mine, trebuie să dau XP-ul ție. Ce mă, nu vreau. Dar nu vrea să mă leargă. Te alergă. O să fac, dar îmi trebuie fier, bă, să fac foarte cam. Vreau să-mi fac chiar gardul ăla, știi? Ori îmi fac din piatră, că e muntele lângă mine. Numai ca să nu-mi intri tu. Că tu ai cu ciordeala. Am bătit, rămânem acum. Opresc. Ai de piatră? Da, ta e mai repede al meu. Mai bine 4 minute. Bă, dar repede. Oricum decât 10 minute. Dacă vă place episodul ăsta, vă rog să apăsați butonul de like. Și pentru Alex King.
Da, și pentru asta. Mocler. Oricum, el nu o să dea claritatea care o dau eu. Da, n-are nimic. Ce trebuie să fie bună? Ce că nu să zici mie. Da, bă, dar teme și greu. Bă, vă abonați la cine, ăsta, dați like la cine vă place și vă și abonați. Auziți? Like, share și subscribe la Alex King. Share încă nu. La mine, dacă vreți dați la el, eu nu vă cer. Decât dacă vreți să vă dați like dacă vă place sau să vă abonați. Și e unul de hăune pe aici, că vin porcei la el pe porumbi. Da. Bă, dar nu-i... Ah, cărbune. Cărbune. Mamă, deci dacă nu fac ceva în episodul ăsta... Bă, eu mi-au item. Eu găsi cărbune mult. Și o să mă duc să-mi iau patul, după ce mă apuc să fac... Când fac mai întâi gard. Sau nu, fac asta mai întâi. Și după mă apuc să fac gard. Bă, cărbune. Îți faci gardul și după aia acasă. Da, băi, ca să nu intri înainte. Dar îmi trebuie și fier, bă, că vreau să fac parte de fier. Tu câte bucăți de lemn ai? Eu de lemn? 36. Eu am 28, mai tare. Bă, găsim mult cărbune. Eu fac o stack de lemn. Păi... Au, doamne, bă, dar și lasă găsi tocmai stăurile pe aici. Da, fix acum. Da, bă, când filmăm, tocmai când filmăm... What? Ah, cred că... Nu ar trebui să sar cu mine, că nu e bine. Că pici fix în lavă. Dacă am săpat sub mine, am găsit, să pasăm sub mine și am căzut fix cu lavă. Da, uite, bă, al cărbune. Bă, dar e mai mult cărbune. Se mai întâmplă. Gata. Na, să spas. Da. Bă, mă duc să-mi bag chest-ul în casă. Bă, că mă, ce-ți vrei. Până acum filmăm 7 minute a gaming. Bă, păi eu mă... Să filmăm mai mult. Bă, mai mult de 10 minute nu filmez. Ce? Bag și la editare și mi iese mai mult și mai mult de 5 minute nu pot. Așa să-mi fac lemnul. Că zi înapoi. Ori 4. Hai mă, hai sus. Am un somn. Trebuie. Bă, cred că am des... Mi-ajunge lemnul. Bă, mă și speriei. Crede că e zombie. Da, mă, că de zombie. Bă, să știi. Așa, mamă. Bă, să o fac casa aici. Bă, e pe drept. Uite, o fac fix aici. Ce se întâmplă? Mamă, ce lag ai să-mi trag una. Lasă că mai rămân și episodul următor. Da, pe naiba, nu credeți. 2, 3, 4, 5. Auci. Al 3 bucăți, al copaci. Bă, da, urlă ăsta. Da, lemnul ăsta nu cred că trebuie să pe alea. Ia, spar și-o cu turnul foc, bă. Bă, ce prostit. Să-mi fac turnul foc. Da, bă, dar eu pus asta în fix. Așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 și aici o să facem de 1, 2, 3, 4, 5, așa. 1, 2, 3, 4, 5. La nebă cu hăunițul tău. E cam nebun la cap. Hai, omul și apără porumbii. Aoleu, minute. Eu nu mai stau o țără și o să închid episodul, că... Sau o să mai țin o țără, deja sunt 9 minute. Nu pot să cred, bă. Așa de repede trece timpul. Bă, parcă când filmez... Deci așa greu e. Bă, cred că... nu fac nimic greșit. Hai să... Episodul următor să filmăm mai mult. Eu chiar asta o să filmez momentan. Bă, 4 focuri, mă. 2, 4, să zic că greșit. Eu aici afară, iau pietră. Au, doamne, bă, dar mie din viață ești nebun. Cine? Nu, când sar. Nu. Așa.
Așa, asta e consola. Bun. Lemn, n-am... A, ba, am. Și, am un stack perfect. Fix un stack? Da, eu mai avut un stack și un pic. Mi-am acum să-mi fac multe Deci treburi. vezi că încerc să fac mai repede. Oricum... Ce nu faci casa? Păi da, eu mă apucai deja. Eu măcar să fac ceva în episodul ăsta. Eu mi-am piatră. Da, la 12 minute... Nu, da, la 12 minute opresc filmarea. Îmi pare rău, frate, că mai mult nu pot să filmez data viitoare. Și rămase fără lemn. Bun. Mă duc repede să mai tai. Sau am? Nu. Și acum mă duc și eu să pornesc fundația. Bă, dar nu lângă mine, găsește și tu în față. Dar unde ți-o pus? Bă, făcui ceva mai departe de tine, să știi. Dar o să vin înapoi în casă acolo că am alea. Da, îți văd acolo lângă copaci. Da, dar vezi că eu... Aici, lângă stâncă. Da, păi da, lângă stânga, că nu vreau să faci lângă mine, pentru că vreau să-mi fac curte eu. Oricum, episodul următor fac mai mult. Ah, știu, mă mult, aici. Încă un minut și o să închid și episodul. Și mă duc până în casa cealaltă. Sau nu, pot să fac direct. Da, pot să fac direct. Bă, eu mi fac lângă... Bă, trebuie să-mi găsesc... Bă, eu trebuie să am mult. Ai grijă să nu faci mult. Bun, să pun în acest rând și după o să închid episodul. Că măcar am făcut ceva în acest episod. Dacă vă place, sper să dați un like. Și la mine un share și un like. Și ce doar share. Ia să punem așa. Gata. Bă, dar tu unde-ți faci? Eu mi-am făcut aici. Tu unde-ți faci față? Cu fața, în față. Eu îmi fac în spatele tu. Păi de ce în spatele meu? Păi da, găsi spațiu. Tu spațiu faci aici. Bine, eu o să închid acest episod.